Știam eu că așa o să întâmple. Ce-ai pățit, omule? Ia că nu merge. Motorină ai? Ieri am luat bacul. A rămas cu un bănuț. E, de la rost te-ai uitat? Fără roți în Europa nu ajungi. Care-i treaba? Nu merge. E, ghide că nu e avion. Ia lasă-mă pe mine. Motorul e divină. Motorul, ca și guvernul. Dacă nu lucrează ca ceasă, vai de cap poporul. Dar poate e Parlamentul. Nu, rege, mai vreau să zic parbrizul. Nu, mi se pare că e acumulatorul. Așa mă împingem. Da, hai să o împingem. Hai cu toții.